Arhiepiscopia Tomisului a transmis marți o explicație după ce înalt preasfințitul Teodosie l-a numit pe Călin Georgescu om al lui Dumnezeu într-un interviu acordat ziarului francez Le Figaro. Arhiepiscopia Tomisului a oferit lămuriri după declarațiile apărute într-un articol din ziarul francez. Jurnaliștii respectivi au adunat informațiile pentru un articol care urma să fie publicat după alegeri, adică în afara campaniei electorale. Aprecierile Ispasiei Teodosie față de persoanele menționate în interviu reflectă o recunoaștere naturală a unor calități, precum credința, respectul pentru valorile creștine, principalitatea și pacifismul. Astfel, aceste persoane pot fi considerate în termenii unei expresii populare om al lui Dumnezeu, explicat Arhiepiscopia Tomisului. Patriarhia Română a transmis marți într-un comunicat de presă că se delimitează ferm de afirmațiile făcute de înalt preasfințitul Părinte Teodosie, arhiepiscopul Tomisului, în interviul acordat publicației Le Figaro referitoare la domnul Călin Georgescu și la președintele rus Vladimir Putin. În articolul precedat, Ispasie Teodosie este citat spunând despre Călin Georgescu că este mai mult un om al lui Dumnezeu decât un politician. Este un credincios nepot și strănepot de preot care apără valorile creștine și se preocupă de viața cotidiană a românilor. Despre Vladimir Putin, Ispasie Teodosie a afirmat că este un om al împăcării și un constructor de biserici. Conform comunicatului emis de Patriarhia Română în cadrul următoarei ședințe de lucru a Sfântului Sinod, va fi cercetat cazul înalt preasfințitului Părinte Teodosie pentru încălcarea repetată a hotărârilor Sfântului Sinod referitoare la campaniile electorale. Reamintim că începând cu anul 2008, Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române a stabilit că arhiereii, preoții, diaconii, monahii și monahiile din Biserica Ortodoxă Română au interdicție de a se implica în politică sau de a participa la campanii electorale în calitate de susținător. Astfel, Biserica Ortodoxă Română își reafirmă neutralitatea în perioada campaniilor electorale și se distanțează de orice formă de politică partinică, a transmis BOR.